Cunoscuți și ca poliția mâncării, nutriționiștii sunt spaima pofticioșilor care vor să slăbească. Diete plictisitoare și neatrăgătoare, gândul că vor mânca doar salată și brocoli pentru o bună perioadă de timp îi face pe mulți să renunțe la regim înainte de a începe. Plus că e complicat să slăbești, sunt prea multe reguli, excepții și informații care se contrazic. Roșiile îngrașă, pot să mănânc pâine, topesc kilogramele mai repede cu ceai verde. Dacă și tu ai dileme când vine vorba de slăbire cu un nutriționist, rămâi aici pentru că îți voi spune ce e bine să știi înainte să intri în cabinet. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, loc unde vorbim relaxat despre nutriție, slăbire și sport. Te invit să te abonezi și hai să vedem ce ar trebui să ai în minte înainte de a începe colaborarea cu un nutriționist. Decide că vrei să faci o schimbare pentru tine. Am venit pentru că m-a bătut la cap soțul sau a insistat soția. Sunt replici auzite uneori în cabinetele de nutriție, replici care de cele mai multe ori nu pot ține locul motivației personale. Persoana care se află ca pacient în fața medicului sau nutriționistului trebuie să înțeleagă de ce e important să schimbe obiceiurile alimentare și să și le asume de bunăvoie și nesilit de nimeni. E important să știi de ce vrei să slăbești. De exemplu, ca să te simți mai bine în pielea ta, să ții ritmul cu nepoții sau copiii, să scapi de unele probleme de sănătate, să te simți mai bine în hainele preferate, să nu mai sufli din greu când alegi după autobuz sau urci scările. Fii sincer. Nutriționistul este aliatul tău și nu un jandarm care te arestează la prima pătrățică de ciocolată mâncată în plus. Pentru ca procesul de slăbire să aibă succes, trebuie să fii sincer în discuția cu nutriționistul. Să nu minți se aplică mereu în această relație, inclusiv în jurnalul alimentar. Nu are sens să zici că ai mâncat doar piept de pui cu salată, uitând întâmplător de pungile de chipsuri sau de cafelele zilnice cu multă frișcă și sirop. Dacă ai nelămuriri, pune întrebări specialistului. Îți va fi de folos să înțelegi ce stă în spatele recomandărilor sale și care sunt principiile de bază ale nutriției sănătoase. Fii dispus să te implici și să muncești pentru schimbare. Foarte mulți vor să primească o dietă standard care să le oferă rezultate rapide și impresionante, dar fără să facă nimic. Nutriționistul nu e însă zâna care cu atingerea baghetei îți transformă corpul în silueta mult visată. E nevoie și de contribuția ta. La început s-ar putea să fie mai greu, deoarece e vorba de obiceiuri construite în ani de zile, însă dacă ești consecvent, rezultatele vor apărea cu siguranță. Cum bine spune un citat, motivația te poate ajuta să începi, dar disciplina te ajută să evoluezi. Mai ales când motivația e absentă, pentru că da, vor fi și zile din astea. Totuși, disciplina nu înseamnă rigiditate sau face totul perfect, ci mici schimbări care se transformă apoi în obiceiuri bune. Nu e cazul să abandonezi slăbitul dacă într-o zi ai mâncat și a doua porție de cartofi prăjiți sau dacă ai gustat dintr-o prăjitură. Ai răbdare, deoarece va fi un proces de durată. Dacă ai acumulat kilogramele în ani de zile, nu te poți aștepta să le dai jos cât ai zice salată. Chiar dacă procesul este mai lent și vei avea perioade de stagnare, asta nu înseamnă că trebuie să renunți. Dacă abia aștepți să revii la normal, după o perioadă de înfometare și restricții dure, e un semn că dieta de slăbit nu e eficientă și sănătoasă. Poți slăbi drastic pe termen scurt, însă apoi să pui la loc kilogramele pierdute la pachet cu altele în plus. Contează mai mult să deprinzi noi principii sănătoase pe care să le poți aplica și după ce nu mai colaborezi cu nutriționistul. De exemplu, să ai legume la cel puțin 2 mese pe zi, să bei apă, să mănânci mai puține mezeluri, să nu exagerezi cu dulciurile. Nu toți nutriționiștii au aceeași abordare. Dacă ai mers la un nutriționist, dar ai fost dezamăgit de abordarea sa, de faptul că ți-a promovat anumite produse ca să slăbești sau înfometarea ca unică soluție, nu renunța. Există și persoane cu pregătire superficială sau fără studii de specialitate care se autoproclamă nutriționist sau health guru, dar nu toți nutriționiștii sunt așa. Verifică înainte studiile sale, dacă au urmat programe de perfecționare și ce spun pacienții despre el. Mai contează și stilul nutriționistului. Dacă glumești mereu sau ești ironic, un medic prea serios s-ar putea să nu fie pe placul tău. Alege o persoană în care să ai încredere și ale cărei recomandări să le urmezi cu deschidere. În cazul în care suferi de anumite boli, ia în calcul un medic nutriționist cu experiență în direcția respectivă, care a mai lucrat cu persoane în situația ta. Dacă faci sport, mergi pe mâna unui nutriționist sportiv.
Pentru copii, un medic care are cunoștințe de nutriție pediatrică este de preferat unuia care lucrează doar cu adulți. În cazul în care nu știi cum să alegi un nutriționist potrivit pentru tine, urmărește și acest video în care am explicat pe larg care sunt cele mai importante aspecte de care trebuie să ții seama. La final, vreau să te felicit dacă ai ales să apelezi la suport profesionist pentru a rezolva problemele ce au legătură cu nutriția. Te sfătuiesc să faci echipă cu nutriționistul ales, să fii sincer și implicat și vei vedea că rezultatele nu vor întârzia să apară. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video, distribuie-l pe rețelele tale de social media și nu uita să te abonezi la canalul meu.